Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată am simțit o ghidare foarte puternică să fac două citiri de tarot cu mesaje din partea Universului pentru tine. Ce trebuie să știi tu în acest moment în care ai găsit citirea? Și avem numărul 1, piatra mov, numărul 2, piatra galbenă. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, bani sau sănătate. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, dar dacă tu simți nevoia să asculți ambele numere, le poți asculta pe ambele și apoi chiar să-mi lași un comentariu, să-mi spui care număr a fost mai potrivit pentru tine sau unde te-ai regăsit mai mult. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Mai repet, numărul 1, piatra mov, numărul 2, piatra galbenă. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 1, piatra mov. Să vedem ce mesaje are Universul inițial să-ți transmită pentru tine în acest moment. Ce trebuie tu să cunoști? Răspunsuri. Aștepți niște răspunsuri de la cineva. Ai întrebat Universul în legătură cu o problemă și acum tu primești un răspuns. Primești răspunsuri din partea Universului. Este un răspuns care fie are legătură cu partea aceasta de carieră, fie are legătură cu ceva oficial, cu o relație oficială. Poate este vorba și despre stabilitatea, mai văd aici, a unei relații. Mai avem încredere, deci pentru tine este clar că e nevoie să ai încredere privind cariera ta sau privind statutul tău. Încrederea în tine te face mai puternic, credința în divinitate, credința în ceva anume. Da? Mai avem mesajul frumos și legături. Da? Simt aici foarte puternic să transmit că interiorul tău în acest moment reflectă foarte mult tot ceea ce se întâmplă în jurul tău. Să vedem în continuare și un mesaj din partea acestui oracol. Să vedem ce trebuie tu să cunoști. Wow! Ți se spune în felul următor. Avem aici o lună nouă în Berbec, adică e timpul să acționezi pentru tine în acest moment. Ideile tale e nevoie să le pui în practică și mai mult decât atât, să ai încredere. Să ai încredere. Să acționezi în legătură cu această persoană, în legătură cu această situație în care te afli. Da? Și mai avem și o lună nouă aici în balanță, adică un ciclu romantic, adică o relație romantică, da? Care poate să înceapă. Relațiile tale în general, să știi că sunt foarte, foarte importante. Voi cere în acest moment un mesaj de aici pentru tine. Nu știu exact care sunt mesajele, vedem imediat, acestea sunt. Și avem aici, deci e nevoie să cauți în jurul tău natură. Ți se recomandă poate să stai în natură sau să te îndrepți către lucrurile naturale din tine, din jurul tău. Avem libertate, spirit. Deci este clar până acum, tu ești un spirit foarte liber, tu te simți foarte bine în natură, tu te simți foarte bine înconjurat de persoane sincere, nu-ți dorești obligații, nu-ți dorești să te simți încătușat. Apoi avem prietenul perfect și surpriză. Deci aici poți avea o surpriză din partea unui prieten. Surpriză frumoasă, bineînțeles. Și mai văd următorul mesaj. O idee bună care ție îți vine și deschidere. Deci e nevoie să te deschizi în fața unor noi idei.
Un telefon, deci un apel telefonic pe care îl primești, mai văd aici. Inițiala T. Deci cineva te sună și îți dă o idee sau cineva te sună aici și te invită undeva. Și avem elementul foc din nou foarte puternic, deci legătură cu zodii de foc pentru unii, leu, berbec, săgetător, da? Și avem o casă străină. Deci cineva te poate invita într-un loc necunoscut ție. Da? Bun, să vedem în continuare și niște mesaje din partea tarotului pentru sufletul tău în acest moment, ce trebuie să mai cunoști. Avem un rege de spade. Este o energie a unei persoane care ia decizii în viață doar cu mintea. Această persoană nu prea are sentimente. Poate să fie vorba și de faptul că ești o persoană mai rațională, da? De asemenea, văd o conexiune puternică pentru unii și cu o zodie de aer. Gemeni, Balanță, Vărsător. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni, mai văd aici. Dragilor, este clar că aici văd o energie duală. Tu ai nevoie de dovezi, în dragoste, în viață, în general vorbim. Este o persoană aici care lucrează cu mintea sau o persoană care își face strategii sau care, în general, își face planuri sau conduce ceva, organizează ceva. Și această persoană poate avea un rol foarte important în viața ta în acest moment. Poate ai legătură cu o persoană mai în vârstă sau cu o persoană care deja a trecut prin anumite experiențe în viață. La bază avem asul de monede, 6 de cupe, 9 de spade. Deci este clar aici din nou, da? Un nou început. Se repetă mesajul. Un nou început în viața ta. Poate ți este teamă, te stresezi. E normal să fie așa pentru că nu știi exact ce te așteaptă până la urmă, da? În următoarea etapă. Mai cer o singură carte pentru tine și avem 2 de monede, 2 de pământ. Deci din nou se accentuează această energie duală. Cineva care lucrează la 2 proiecte, cineva care se împarte între 2 direcții. Avem Marele Preot, o legătură cu zodia Taur, Luna. Din nou se accentuează acest mesaj cum că este nevoie, da, să îți asculți intuiția, pentru că este adevărat, momentan nu ai toate elementele necesare. Probabil din acest motiv ai și intrat pe acest videoclip pentru a primi o ghidare. Poate e nevoie să alegi aici între 2 situații. Să vedem în continuare și zarurile ce spun pentru tine. Bun, perfect. Și avem zodia Balanță, foarte puternic, este a 2-a oară când a ieșit. Zodia Balanță sau, pentru unii, este vorba despre o relație, despre un echilibru la care tu îți dorești să ajungi. Avem planeta Neptun, deci este clar o relație care pare să fie dintr-un alt, cum să spun, care să fie cumva dintr-o altă dimensiune, poate este un flirt, poate visezi tu la relația perfectă. Și avem numărul 2 foarte important, deci din nou se accentuează acest mesaj. Tu aici visezi la o relație perfectă, la o colaborare perfectă. Și ai toate șansele. Ideea este să acționezi. Asta îți spune Universul. Acționează. Este timpul să acționezi aici și acum. Este timpul să faci ceea ce îți place. Vezi că Universul îți va da niște semne printr-un prieten care vine și îți dă o veste. E nevoie să asculți, da, acele sfaturi. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag și te-aș ruga să-mi scrii în comentarii care este părerea ta privind
această filmare, dacă ți s-au potrivit mesajele de aici sau nu și, de asemenea, te invit cu drag și la numărul 2, dacă vrei să mai vizionezi, sau te invit cu drag și la o altă citire. Îți mulțumesc pentru că distribui videoclipurile și, de asemenea, îți mulțumesc pentru că recomanzi canalul persoanelor dragi ție. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să îți iasă lucrurile, să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Să vedem în primul rând ce mesaj are acest oracol pentru tine în acest moment. Începem cu o carte. Au ieșit două cărți. Două cărți. 3 cărți. Văd aici o călătorie împreună cu o ființă foarte dragă sufletului tău. Văd o persoană talentată. Da? Poate ești o persoană talentată. Tu mergi doar acolo unde îți spune sufletul. În unele cazuri simt aici și o relație la distanță. Da? O relație la distanță. Dar mai simt și faptul că te-ai întors cu spatele la talentele tale, la emoțiile tale, la ceea ce ești tu cu adevărat. La ceea ce ești tu cu adevărat. Nu știu de ce, dar se pare că te-ai întors cu spatele la așa ceva. Răspunsul pentru tine este în trecut, deci tu mai ai de făcut pace cu trecutul în acest moment. Încă nu ai finalizat ceva. Mai ai ceva de rezolvat, mai ai ceva de înțeles din trecutul tău, dintr-o situație care s-a întâmplat cândva. Încă nu ești convins, da? Poate chiar te-ai împăcat cu cineva recent și tu încă nu te-ai convins că lucrurile sunt într-un anumit mod. Tu ai foarte mult noroc în momentul de față, ești pe drumul tău. Ai în jurul tău o persoană talentată, o persoană frumoasă. Mai văd o conexiune pentru tine foarte puternic în acest moment cu următoarele zodii. Leu, Fecioară, Pești, Rac, Gemeni în momentul de față pentru tine. Nu știu de ce simt să-ți transmit așa ceva. Bun, să vedem în continuare și acest oracol, ce mesaje are să-ți transmită. Și a ieșit deja, wow, au ieșit 2 mesaje. Bun. Wow. Avem primul, o lună plină în Pești. Ți se spune să găsești un echilibru între spiritual și material. Planul spiritual este important, dar și cel material. Momentan trăim pe aici, prin planul fizic. Ți se spune să faci ceea ce simți, să nu stai doar în visare, să spui, uite, visez cu ochii deschiși la cineva sau la un proiect, dar nu fac nimic fizic. Ăsta e mesajul tău. Și simt aici că tu te afli într-un apogeu în momentul de față, poate chiar într-o trezire spirituală. Următorul mesaj este o lună nouă, o eclipsă, nu spune zodia. Și se spune să te aștepți la schimbări foarte puternice, la schimbări foarte mari pentru tine. Da? E un moment foarte, foarte bun pentru așa ceva, pentru schimbări mari. Pentru schimbări foarte benefice. Poate până acum ai stat, ai analizat, poate ți-a fost teamă, dar acum este momentul, da, să se întâmple lucruri. Este ca un fel de conștientizare pe care tu o ai în acest moment. Da? Bun, să vedem în continuare și niște mesaje de aici pentru tine. Foarte multe, dar le luăm pe toate în considerare. Mesajul este acum. Acum e nevoie să dai mesaj.
Acum este nevoie să te apuci de treabă. Avem numărul 5, care înseamnă schimbare pentru tine și înseamnă o tranziție, o trecere. Și din nou această idee de a găsi cumva un echilibru între lumea materială, lumea spirituală. Apoi avem zodia Berbec pentru tine, care din nou poate să însemne idei noi, inițiativă. Berbecul acționează aici și acum. Și avem, exact ce spuneam, o idee nouă, o inițiativă. Ți se spune să trăiești, da? Să trăiești în prezent, să te bucuri de tot ceea ce ai în jurul tău. Să trăiești viața ta într-un mod cât mai frumos, să nu te compari cu ceilalți, indiferent dacă e vorba de dragoste, de ceea ce e important pentru tine, deci de dragoste, de bani, orice. Și ai un mesaj foarte important, fii atent, vei reuși ce gândești. Numărul 33, important pentru tine. 3, 6, este un număr maestru, deci tu vei reuși ce gândești. Poate este un număr de la o casă, de la o stradă, un număr important. Avem inițiala K pentru tine. Nu știu ce înseamnă. Avem karmă. Deci tu ai o karmă, adică tu e nevoie să faci ceva aici și acum, în această lume. Karma, să știi că poate să fie și pozitivă. Deci în acest caz eu văd o karmă pozitivă pentru tine. Miraj, deci uite, poate de multe ori doar stai și îți faci tot felul de gânduri, de iluzii. Avem inițiala M. Apoi, o femeie în vârstă care ți-a spus ceva sau care urmează să-ți spună ceva important, da? Avem mesajul toamnă, deci poate ești o persoană mai matură, cu siguranță ești un spirit vechi sau o persoană care a trecut prin multe, simt eu aici. O veste bună care urmează clar să apară în viața ta printr-un mesaj. Mai văd oameni noi pe care tu îi vei cunoaște undeva unde mergi. Deci tu aici urmează să mergi undeva. Primești o invitație, primești o veste. Și ultimul mesaj, fii atent, un noroc neașteptat, exact când a apărut pisica. Un noroc neașteptat. Intuiție, deci intuiția ta în momentul de față îți spune despre faptul că urmează să ai un noroc neașteptat în viața ta. Hai să vedem tarotul ce spune. Să vedem tarotul ce transmite pentru tine în acest moment, ce trebuie tu să cunoști. Și a ieșit 6 de bâte, 6 de aer, 10 de bâte. Este o agitație totală în mintea ta privind un drum, da? O călătorie, privind o schimbare. Îți este greu să faci schimbări sau ai pornit pe un drum care este oarecum dificil. Dar ceva foarte mare vine către tine, ceva puternic vine către tine. Sunt multe responsabilități, sunt multe lucruri pe care le ai de făcut. Însă eu văd aici clar că vei avea un ajutor foarte mare. Au ieșit 2 cărți de tarot pentru tine, deși am cerut doar o singură carte și ambele sunt 2 arcane majore, cele mai pozitive din tarot. Atenție, soarele și cu lumea. Mai bine de atât nu are ce să fie. Eu văd clar aici o bucurie uriașă pentru tine. O conexiune văd cu zodia Leu, Taur, Scorpion, Vărsător. Devii celebru, devii cunoscut. Talentul tău este apreciat, tu ești apreciat. În viața ta, uite, ai parte de o bucurie uriașă. Poate e ceva legat de zona străinătății pentru unii dintre voi, cu siguranță. Da? Este important să lași în urmă niște iluzii, să lași în urmă niște gânduri vechi, niște gânduri care
ție nu îți mai sunt de folos. Da? Îți este teamă. Mai văd aici. Bun. Ultimele mesaje sunt din partea acestor zaruri. Bun. Și pentru tine avem așa, nodul nord, dharma, adică ceva pozitiv care urmează în viața ta. Avem zodia berbec, da? În momentul în care eu filmez, suntem chiar cu nodul nord în berbec, adică lucrurile se mișcă foarte rapid. E nevoie să ai curaj, să fii bun, să acționezi. Ceva care se întâmplă foarte rapid pentru tine, numărul 1. Devii numărul 1 în ceva. Vrei să începi ceva. Dai startul unei situații. Deci tu în momentul de față te afli într-o perioadă de schimbare. Este adevărat că ți este teamă, tot te uiți spre trecut, că a fost, că s-a întâmplat. Lasă trecutul ăla în urmă, da? Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag. Te rog să-mi scrii în comentarii ce părere ai tu în legătură cu aceste previziuni, în legătură cu aceste mesaje. Și de asemenea te invit să apeși butonul de like, apasă clopoțelul, abonează-te dacă nu ai făcut-o deja, sunt funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.